Hei, salutare dragi prieteni și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi am făcut partea a doua de la jocul cu sirenele, pentru că am văzut că prima parte v-a plăcut foarte mult și după cum v-am promis am făcut împreună cu o prietenă. Ne-am jucat acest joc și dacă vreți să mă mai joc împreună cu ea, să strângem la acest video peste 5 like-uri și peste un comentariu. Așa că, haideți să începem! Și cam acesta a fost vlogul, sper că v-a plăcut și nu uitați să strângem peste 5 like-uri și peste un comentariu la acest vlog dacă vreți să facem partea a treia împreună cu această prietenă, așa că, sau la alt joc. Așa că acesta a fost vlogul, sper că v-a plăcut și ne vedem în vlogul următor. Vă pup, pa, pa!